No, bine, deci, din episodul de azi. Ilinca! Hei! Ilinca! De ce mănânci fân? În 18 zile, ăsta ar trebui să fie pământ de la negru. L-a și ciuptit, Cosmin. Să văd. Haide! Ce, Ilinca? Ilinca, ce? Ce-ai zis, Ilinca? De ce mănânci fân? No. Uite-l că ești. Încerc și eu să duc un balot. Du-te jos. Mă, tu ești câine sau făcuță? Câine sau făcuță? Ești câine sau făcuță, bă? Oh. Na, cine mănâncă fân? Na, ce facem, man? Da, așa o să se descarce bibliografia lui Alexei Navalny. Aha, te-ai împăcat cu Voxa? Mamă, No, deci... Deci m-a nebunit cu problemele pe care le are aplicația aia. Uite, văcuțile. Încep și ele marea migrare. Ziua 1 după vizita la dentist. Am lucrat la niște videouri și acum mergem în grădină să scăpăm de stres. Mergem și lucrăm un pic. Măi, câine mic. Câine mic. Of, Doamne. Ai găsit o nucă? Măieșca? Ce cu tine, mama? Ce? Ce, iubita? Mai deja moare de cald. Păi ce face la vară, iubita? Ce văd eu la vară? Ce faci tu la vară? Of, Doamne, m-ai pupat? Nu, ce-ți faci? Ce-ți face, Maia? Ce-ți... Of, du-te tu! Hai, du-te tu! Of, ce-mi place când faci așa! Da! Da! Nu m-ai pupat! Of, tu! Nu, hai la trebușcă! Hai la trebușcă! Cum vine și cuișonul ăsta. Monstru! Au, monstrule! Au! Dar nu mai mușcă așa rău oricum. Înainte mușca mai rău. Înainte mușca mai rău. Da, îi schimbă dinții. E puppy biting. E puppy biting stage. Deci Mihai întoarce acum la compostul. Teoretic, asta e în 18 zile, ăsta ar trebui să fie pământ de la negru. Se poate face compost rapid în cam minim 18 zile. Minim. Deci poate dura și mai mult. Mijlocul merge acum pe margini și marginile merg pe mijloc. Ca să fiarbă și astea uniform. Da, eu am zis că trebuie udat, dar Nu, arată bine. No. Eu îl pun și fac aici curat. Eu scot roșiile vechi, adică nu le scot, le tai așa de la rădăcină. Și vreau să curăț încet grădina. Că minte e de plantat, deja e de plantat, dar nu. Și o mulțim, deci vă pun așa pe timelapse ăla.
Hai să vezi cum se joacă iepure cu Cosmin. L-a și ciupit Cosmin. Ce nu vede? Da. Sunt amândoi single. Da. Oh. L-a ciupit? N-am văzut. Nu știu vouă, dar mie așa nu-mi place să fie tăiate gumele stații. Deci așa, să vezi până ele, ni. Cum vin fecile acasă. No. Ele. Să văd. Haide! Hai acasă, Ioana! Că vin. Nu tot dacă are lapte, dar după cum îi văd dugerul, E cam gol, nu? mă tem că e cam curat. Elinca, ce ai făcut, tati? Ai băut oare lapte? Ia aparatul ăla de acolo, te rog. Ce, Ilinca? Ilinca, ce? Calmează. Ce țapă ți-ai luat? Stai, Ioana. Nu trebuie să mă pregătesc, să mă pregătesc. Deci, le-a dat drumul Mihai la vaci și separate pe Elinca o tot închidem în gard electric. Le-am lăsat ieri pe fete împreună, n-am mai închis-o pe Elinca, să vedem dacă mai bea lapte și o băut, așa că azi le-au despărțit. Dar Ioana a plecat de bună dimineață și acum Elinca atâta plânge și să vă arăt ce face Mihai. Stă cu ea și o tot strigă pe Ioana să vină înapoi acasă. Ioi, cum face? Te-ai curentat! S-a curentat Mihai. Mai râdi de Ilinca. De tine râd. Nu tu, pasăre, ce? Ioi. Ai supărat pe tine, că e vina ta. Ilinca? Ce tu, Ilinca? Ilinca! Hei! Ilinca! Nici are tata. Nici are tata, vezi? Nici are tata. Nici are tata. O portiță de scăpare, vezi? Dar mă și vezi ce plânge. Nu crede dacă s-a cida, dacă mă duc. Ia, s-o portiță. Că acolo, Ioana. Te panică-te și mama. Uite la ea. Săraca. Vezi, nu le place. Nu le place să fie singure deloc. O vacă singură e foarte speriată. Bine, ea nici nu știu niciodată cum e să stea nici câteva ore fără Ioana. Hai să vedem unde e Ioana. Nu o văd de aici. Ioana! Strigă și tu, Ilinca. Ce ai zis, Elinca? Am
Am o mere după ea, numai se duce niște brânză, tot eu mâncat toată iarba. Uite acolo că mănânc totul. Aha, astăzi mergem să facem poze Ilincăi cu o fundă. Eu am visat că lucram la hotel cu pantaloni ăștia și erau rupți. Cum să ai? Cum sunt realitatea. Da, erau super rupți, gen erau... Ce făceai e mândră groasă. Da, exact. Dar nu se vede aia, că e albă și capul ei e alb. Mă, dar-ți plac cartofii, mă. Da. Uite, aici dus. Zici că știe că... Zici că știi că ești la ședință. Eu... Ioana? Chiar să fac și lui Ioana niște poze. Ionica? E tot timpul pare așa bulversat ăsta că te și... Ioana? Să-l vezi? The potato. No, te-ai pornit. Să nu te joci. Serios, nu trebuie niște sound effects. Vacile. Nu se Înregistrează un sound effect. Acum când mâncă Ioana. De aici de aproape, de lângă gură ei. Mă, cam îmi plânge. Da, da, deci ăștia tot timpul sunt prima ăștia singuratici. Dacă stă ce eu. Deci, stați să vedeți cine face așa. Deci, nebun. Efectiv s-au pus puiul. Puiul. Mă ciupești? Puiul, ești cloșcă! Oh my god, puiul cloșcă! Puiul! De câte ori te-ai pus, mama? Vede. Getă, ia-i ce nu cape. De ce nu, dar ți-am aprobat dosarul și nu mai vrei, iată ce. Păi plângi dacă tot ai insistat tu. Nu mi face numai 3. Stă acolo, ia. Pune acolo sub tine. Pune acolo. Și nu sparg. Poți duce atât ce?